Ți-am spus, prietene Sancho Panza, că nu există bucurie mai mare pentru un cavaler rătăcitor decât să lupte pentru înlăturarea nedreptăților. Pentru asta am pornit eu acum prin lume. Nu mă rabdă bugetul să nu fac ceva pentru cei oropsiți, mai ales că brațul îmi este atât de viteaz. Hai, măcărușule, hai! Oropsit sunt și eu, stăpâne, Don Quixote. De aceea te rog să nu mă uiți cu insula aia pe care mi-ai făgăduit-o. Sancho, norocul ne călăuzește pașii mai bine decât ne-am putea noi doi închipui. Iată, ai în față, prietene Sancho Panza, o priveliște care ne descoperă, zice, nu, 30 mai bine de uriași nemăsurat de mari cu care am de gând să mă lupt și să le fac la toți de petrecanie ce-om lua de la ei drept pradă să ne fie chiar în bogățivii. Uriași? Uriași! Ce uriași, stăpâne? Aceștia pe care vezi, aceștia cu brațe cât toate zilele, că sunt unii care măsoară cât două leghe. Ia seama, luminăția ta, ăștia care se văd aici nu sunt uriași, ce? Ci mor de vânt. Mor? Iar ceea ce iei dumneata de brațe sunt aripile care, învârtite de vânt, mișcă pietre mori, stăpâne. Sancho, se vede cât de acolo că nu prea ești citit când e vorba de aventuri cavalerești. Sunt uriași! Și dacă ți-e frică de ei, șterge-o de aici. Pune-te pe rugăciuni. Cât timp mă încleșta cu ei în luptă crâncenă și dreaptă, Rozinanta, spre ei! Stăpâne, sunt mor de vânt, stăpâne, nu uriași! Nu te reprezinți, stăpâne! Și nepădăturilor, că nu-i decât un singur cavaler cel ce vrea să dea piept cu voi, Dulcinea! Ajută-mă în luptă! Incarne! Cine? Incarne! A pietul meu, stăpân, s-a prins în brațe unui mor de vânt! Ia se uită cum îl ridică! Vai de păcatele mele! Stăpâne, ai căzut rău de tot, stăpâne! Nu ți-am spus eu, luminăție tale, să bagi bine seama la ce faci, că nu erau decât niște biete mori de vânt, da, și că numai cui umblă morile de vânt prin cap nu-și dă seama de asta. Taci, taci, prietene Sancho. Stăpâne. Deci treburile războinice sunt mai supuse decât oricare altele necontenitelor schimbări. Cu atât mai mult cu cât eu cred, și ăsta este adevărul, că magul acela Freston, cel care mi-a furat încăperea cu cărțile, i-a preschimbat pe uriașii aceștia, în mor de vânt, ca să mă lipsească de gloria răpunerii lor. Atâta vrăjmășie în poartă. Stăpâne, stăpâne, facă Domnul așa cum are el putere. Da. Hai, stăpâne, încearcă să te ridici. Au, de acolo, de parte, așa. Așa, stăpâne, așa. Hai să te urc din nou pe spinarea lui Rozinante. Rozinante, tu ai fost... E atât de deșelat, sărat. Hai, Sancho, lasă. Acum ce să facem? Da, noi acum trebuie să o luăm pe drumul către Puerto Lapice. Acolo e cu neputință să nu ne întâmpine multe și velurite aventuri, fiindcă e un loc foarte umblat. Hai! Aoleu, sunt supărat, prietene, să știi. Dar de ce, stăpâne? M-a trădat lancia. Mi-aduc aminte că am citit cum un cavaler spaniol numit Diego Perez de Vargas, după ce îi se rupsese într-o bătălie spada, smulse unui stejar o cracă groasă sau chiar truchiul și cu asta a făcut atâtea isprăvi în ziua aceea și pogni la mir.
Atâția mauri că rămăsese porecla de măciucă. Așa măciucă? Că și el, da, ca și urmașii lui, și-au zis de atunci încolo, Vargas e măciuca. Da? Cred că voi face și eu asemenea isprăvi, încât să te socoți norocit, că ai meritat să ajungi să le vezi fiind martor la lucruri ce cu greu pot fi crezute. Da, stăpâne, da. Cum o vrea Dumnezeu. Da.